vă spun eu. Nu vă scuteți ca pute, vă place să luați în bot, direct. Dacă vă place să luați în bot, ați luat-o în bot, acum patronul să o luați și pe 10 lei tot în bot. Fiți bani cu vânătorul și cu ursul, îi spun eu acum. Oameni, hai să vă spun ceva foarte important ce n-am făcut. Deci greșii care fluieră, pot să fluiere cât vor. Vreau să vă spun ceva. Am vorbit cu președintele Partidului Social Democrat, pe care îl cheamă așa, Victor Ponta. Uite-i și pe el. Uite-i și pe primul ministru României. Rog frumos, ascult. Uite-i și pe Ponta, pe primul ministru României, pe președintele USL, dacă sunteți așa de șmecheri. Mi-a zis să vă spun așa, că tot ceea ce a stricat guvernul PDL, că susțineți guvernul PDL, dacă da, fluierați. Dacă susțineți pe Boc, pe Udrea, pe Băsescu, vă rog să fluierați. Nici nu mai judecați, vă la Dumnezeu mințile. Oameni buni, aplaudați! Am un complex la Palanțul Mare pentru voi de ăștia specialiști care vă credeți Ștefan cel Mare și Mihai Viteazu. Nu-i nevoie să-mi scandați numele, vă rog frumos. Vreau doar să mă lăsați 2 minute să vă spun 2 cuvinte ce am vorbit cu Ponta, primul ministru guvernului USL și al președintele Partidului Social Democrat. Vreau să vă spun ceva. Este evident că PDL-ul, cel care ne-a tăiat pensiile, cel care ne-a tăiat salariile, cel care ne-a tăiat alocațiile pentru mame, cel care a tăiat ajutorul social, a fost un guvern portugaliu criminal. Este evident că acest lucru se va reface cu ajutorul guvernului USL, cu ajutorul premierului Victor Ponta, pe care vă rog să-l aplaudați. Asta nu se va întâmpla în proxim. Se va întâmpla în câteva luni, s-au dat deja hotărâri de guvern. Ce vreau să vă spun de la Victor Ponta? Guvernul României a decis continuarea investiției la reactorul 3 și 4 aici, în Cernavodă, și vă rog să aplaudați această decizie. Guvernul Ponta a hotărât că aceste locuri de muncă sunt obligatorii indiferent că vor fi investitori privați sau bani europeni. Important e că s-a decis acest lucru. Reactorul 3 și 4 va continua și asta înseamnă bunăstare, locuri de muncă pentru Cernavodă și județul Constanța. Tot Victor Ponta, primul ministru României, să vă transmit că și Cernavodă
și celelalte comunități aferente centralei nucleare vor beneficia de facilitățile pe care le au centralele atomice și comunitățile din Europa și din toată lumea. Și credeți-vă că Ponta n-a mințit niciodată. Adică asta înseamnă căldură mai ieftină, curent electric mai ieftin, apă caldă mai ieftină, tot ceea ce presupune apă rece mai ieftină, pentru că aveți acest drept. Acest drept îl au toate comunitățile care sunt aferente centralelor atomice în Europa și în lume. Dumneavoastră știți acest lucru și vă rog să aplaudați această decizie a Guvernului. Tot Ponta mi-a zis să vă spun că se schimbă toată conducerea SNN-ului și a centralei 1 și 2. Vă anunț ca să știți. Și de asta vă spun, oameni buni, haideți să ne îndreptăm privirea și speranța că sunt vremuri mai bune la București. Este un guvern condus de Victor Ponta. Avem o echipă aici la nivelul județului Constanța bună, avem o colaborare foarte bună, avem o primăriță, Mariana Mircea, foarte bună. Îmi pare rău că nu este candidat USL. Și avem un fost primar care înseamnă istorie și pe care eu, președintele Consiliului Județean, cu Radu Mață, și cu Consiliul Județean și cu Victor Ponta, n-am avut nicio colaborare, nu am și nu voi avea niciodată următorii 4 ani. Rețineți aia care fluierați! Rețineți aia care fluierați ca să fluierați 4 ani la pagubă! Fluierați pentru voi a pagubă, pentru că pentru copiii noștri și ai dumneavoastră în Cernavodă, eu am făcut, fac și voi face cu Mariana Mircea tot ce depinde de mine ca să le fie mai bine, să fie mai deștepți ca noi. Pentru ei trăim, pentru ei muncim, pentru ei ne chinuim. În rest, fluierați la pagubă. Vreau să vă spun ceva și cu asta am să închei. La canalul, la societatea de canale s-a schimbat conducerea. Nu mai este PDL, este PSD. Fluierați pagubă, așa e, fluierați. La SNN s-a schimbat conducerea și urmează și centrala 1 și 2. Spuneți-i la revedere lui domnul Bucur. Aplaudați! Voi să știți ce vorbește, mă? Și urmează toți deștepții ăștia care și-au bătut joc de voi și care vă manipulează, trimițându-vă cu fluiericiu aici în piață. Pentru că știți de ce? Eu am o singură credință și singur vreți, Dumnezeu și copiii ăștia după scenă. Și de asta vă spun că fluierați împotriva voastră fără să vă dați seama, inconștienți. Pentru că atunci când trebuia să vă ajute, când au avut guvern PDL, v-au uitat și nu v-au ajutat cu nimic. Dacă eu greșesc, să mă pedepsesc cu mine Dumnezeu. Dacă greșiți voi cu fluiericiu, să-l înghițiți, bă, frate. În încheiere vă doresc așa, ce-i doresc mie și familiei mele, vă doresc și dumneavoastră. Vă doresc să aveți minte limpede, să alegeți la Cernavodă,